Hello. Ți-a să verificăm înregistrarea, da. Bun, bună, eu sunt Flori, da? Flori, nu Lori, Flori, mă rog. Și vreau să mă apuc de YouTube, mai bine spus, de gaming mai mult. Și am 3 jocuri care îmi plac mie. Dacă ar fi să le pun un top 3, ăsta ar fi top 1 Among Us, să ne jucăm, dar că ăsta clasic, nu ăla, de exemplu, nu știu dacă știți, dacă vă uitați la Pyrafael, Zăsami, Nocivanu, Clorna, Nicușor 7 Game, youtuber de genul, ați înțeles voi. 20 chiar, în fine. Ei se mai joacă Among Us și acel Among Us este diferit de față de Among Us-ul ăsta clasic. Ăla, mă scuzați, mă jucam aici cu ceva. Ăla e de pe Steam, cred, și s-ar putea să fie cu bani. În fine, trecem peste noi să ne jucăm jocurile ăștia. Roblox și nu prea mă mai joc. Bun. Și acum să vă zic câteva despre mine, că de-aia n-am intrat direct în meci, ca să vă explic despre mine. Ziua mea este pe 13 aprilie, ca să știți de la început. Eu mai am un frate și am și un pisic. Locuiesc în Târgu Jiu. Culorile mele preferate sunt roz și albastru mai mult. Îmi place să sunt băiețoasă, adică un pic. Am ochii albaștri și cam atât, nu știu să vă explic mai multe. Atâta vreau să spun, că deja de mine pleacă. Dăm aici la Find stați un pic. Asta e skin-ul meu. Nu prea mă interesează culoarea, pentru că mi se pare că se potrivesc cam tot bine. Negru ăsta, că da. Și mi-am pus gri. Ok, acum tot Find gri. Da, nici n-am vrut să intru. Domnul Fresh aici. Dar cine? Mă las. Mamă, mă cred, dai show speed, nu știu. Și youtuberii mei preferați ai Rafael, X-Lader, Teo10, la cine mă uită? Familia Mateș, mă mai uit foarte mult, să vă recomand. Și cam atât, ăștia sunt. Și Bisoi, am fost și fanpage Bisoi, cred că am vreo 5 conturi cu fanpage Bisoi. Trupa mea preferată de muzică, dacă n-ar fi din România, ar fi, cred că Tokyo Hotel, da, am și fanpage cu Tokyo Hotel. Și dacă ar fi din România, ar fi Five Fabiugi mai da. Să vedem, tăgădăm pe drum, mergeam pe celuși, tăgădăm păș, cu bătigră și pe bune, și cântai ca să mă dea. Aici nu prea primești roluri, asta e problema. Chiar aveam la weapons. În normal, eu mă găruși, tăgădăm păș, cu bătigră, că fi așa. Nu știu cine a pus acolo. Music. Dar nu știu ce am. Eu sunt cam nebună, by the way. Am uitat să vă zic. Clap. Nimic. A crewmate might be. Cum adică crewmate might be imposter? Crewmate-ul n-are cum să fie impostor. Impostor vreau să zic, da, fine. Cum? Văd a crewmate. Adică... ok, acum am prins pe băiatul ăsta îl cheamă a crewmate. Nu mă prindeam, bro. Nu mă prindeam. Eu acum vă zic că e cu literă mare, guys. Da, credeam că mă văd cineva pe mine. Și pe mine mă cheamă Huge Mall. Dar ce nume și-a găsit băiatul?
Ok, începuse meciul. Weapons, că nu îl făcui. Mai trebuia să mor. La admin avem și la electric. Okay. De ce? Sorry. Skip vote. Ok. Am și răgușit. Se aude mașina de spălat by 2. Și acum să mă votez pe mine. Eu nu înțeleg persoane care se votează singur. Bine, dacă ești, cum se numea, rolul ăla în care trebuie să ieși din rodă, să fii votat, da. Dar dacă nu ar fi, de ce l-ai votat pe ea? Adică nu cred că ca impostor ai da emergency meeting. Like... Unde-i sărăm? Că avem la admin și la electrical, parcă. Nu? E cam sas. E din prima. La electrical, unde era electrical? Parcă pe aici, nu? Nu prea țin eu. Nu, aici e reactorul. Hop, electrical, da, am ținut bine minte, nu prea știu eu hărți. Ok, guys. Ok. Deci urăsc, nu mai dați report la badiuri, vă rog. Că dacă tot dați report, e foarte nașpa. Că n-a... Tiple, feta, da, ignorați să aude, mă joc aici cu ceva. Cine? Ok. I'm telling the truth. But asta e cam suspicioasă, parcă. Și cam pigmi. Cică... Vote. Cum să votez? Mai erau 4 secunde din ăla care să înceapă. 3 au votat complet random. Oh. Was an impostor. Ok, deci înseamnă că doamna de față nu e impostor, logic, nu? Dar faceți-vă task-urile, că nu avem așa de multe task-uri, sincer. Adică le făcui din a 5-a rundă. Că de durăți... Mamă, la reactor puteam să am. În capătul celălalt al părții. Opa, am ajuns. Dar nu știu ce. Da, n-am să întreb. N-am înțeles niciodată. Deci n-am înțeles niciodată. Da. Dar nu mai am task-uri. Eu acum ce fac? Mă plimbă. Mergi. Asta este o păpușă. Asta la O2. Eu unde eram lângă storage. Mai aveam ceva până la O2. Adică bine puteam să iau și pe la nu să trec prin cafeteria, apoi prin weapon și apoi să ajung la O2. Puteam să-mi iau prin storage, prin shells și după aia am ajuns. Da, cred că de acolo am prins cafeteria, cred că era mai Opa, n-ați văzut nimica, da. Opa. Ok, și acum ce facem? Ce votăm?
I don't actually know. După mine așteptam să votez, ok, sorry. Joacă bine impostorii, așa bine, mai mult nu prea fac kill-uri. Opa, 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 opa. Nu, mi-e prea frică de doamna de față sau nu știu. Nu știu cine a pus acolo. Dar fratele meu zic solo. La electrical, nu? Da, la electrical. Dar aici, la electrical, mi se pare că se pot face foarte multe kill-uri. Adică e crazy câte kill-uri se pot face la electrical. Bă, pe bune. Să ascund și task-urile. Nu pot să cred. Dăm un play again. Da, nu dăm play again. Sau lăsăm play again? Nu lăsăm play again. Acum o să leave game. Și cam atât a fost pentru primul nostru clip. Goodbye, v-am păcit.